Mi s-a făcut și mie odată să nu mă culc în patul meu, că vreau să văd și eu cum soarele își dă bonjur cu luna în zori. E bine, necă, pe pământ să vezi de toate alea până nu mori. Mi s-a făcut și mie odată de una lată, cum știu eu, să fac un chef pe gustul meu, să-i placă și lui Dumnezeu. Este săptămână de post, suntem în postul Paștelui, este a doua săptămână. Vorbeam în pauza dintre rețete cu domnul Mișu, cu Nea Mișu. Aseară de 8 martie a venit o masă cu multe persoane. Și ce au cerut? Au cerut preparate specifice postului nostru românesc, cum ar fi mazăre, fasole, iahnie de fasole bătută. Nu vă duce cu gândul nicăieri, pentru că noi săptămâna trecută, în prima săptămână a postului, am prezentat la televizor rețetele făcute de dumneavoastră de post. Cred, da. Și împreună cu soțiile, dumnealor au venit să serbeze ziua de 8 martie, dar având în vedere că este și post, au petrecut și au păstrat și tradiția românească a omului credincios care ține postul și se poate și distra. Atâta timp, tradiția și religia. Atâta timp cât tot ce faci faci cu suflet curat, cu suflet bun și ești un om bun și cu frică de Dumnezeu și nu ai pe conștiință nimic că superi pe cineva, poți să vii și la restaurant să mănânci într-o zi de 8 martie o masă de post. Sigur că da. Într-o atmosferă plăcută, liniștită, cu prietenii, cu tovarășii de viață, e plăcut. Pregătesc puțină ceapă. Ce-mi place. Și noi folosim de obicei. Nu o tai prea mărunt ca să vă necăjească. Bine faceți că mă ustură ochii. Eu o să fac și puțină mișcare spre grătar. Întâi le pregătiți pe toate aici și după aia ne mutăm la grătar, nu? Bine, da. Ei, încercăm acum să tăiem puțin și morcovul. Ai morcov cu fițe. I-am făcut eu fițe acum, noi cu acest cuțit special. Noramblide. Cu acest cuțit special, ondulat, care tai cașcaval, noi îl folosim să tăiem cartofii, ca să le dăm o notă plăcută. Și apoi o să tai câteva rondele și de roșie și să încerc să tai tot cu acest cuțit, tai roșia puțin mai moale, dar poate îmi permite să mă joc și cu ea. E mai sensibilă roșia la așa ceva. O să le lăs mai mari. Așa. Ardei, să zic, cineva mai gustă câte un pic, câte o bucățică de măslină, că e bună, e gustoasă. O să tai câteva fâșii de ardei. Și o să trecem spre grătar, deci acestea ar fi produsele care căutăm să le facem la grătar. Și o să mergem spre grătar cu toate, că acest fund este mai greu. Și o să le punem pe grătar, să le coacem. Ciupercile le pun cu gura în jos, scoasă codița din ea, apoi le întorc și în această cavitate o să punem brânza tofu. De obicei, noi avem așa ciuperci prezentate, în general punem brânză de burduf la ciuperci și sunt foarte gustoase. Brânza tofu este brânză de post. Brânză de post, brânză de soia. Nu am aici brânză de soia. Vedeți cât de ușor poți să faci acasă lapte de soia și brânză tofu. Bineînțeles că în comerț, pentru comerț, se folosesc anumiți aditivi, anumite componente care îi dă o grosime, fără aditivi, Da, dar laptele de tofu vă spun că se face foarte simplu și e foarte bun, e foarte hrănitor. În bucătărie, astăzi este un pic mai lejer, pentru că este o zi după 8 martie, adică 9, și clienți sunt mai răruți.
De-aia vedeți dumneavoastră că e și liniște. Spre sfârșitul zilei, când lumea de acum iese de la servici și începe weekendul, să știți că pârtia fiind încă practicabilă, se adună foarte multă lume, copii micuți, să vedeți ce drăguț, care vor să mai bucure de această pârtie în această primăvară. De acum, destul de înaintată. Își va intra în drepturi. Da. Acum, pentru pasta de măsline, am niște măsline, ca să nu le mai curăț, am luat niște măsline fără sâmburi, feliuțe, felii, și o să vedeți cantitățile după ce facem acest produs. Eu am pregătit dinainte, punem măslinele, ulei, o să folosesc, eu am o cantitate, pun câteva linguri de ulei, 3 linguri de ulei, să zic, la această cantitate, dacă e nevoie. Și dumneavoastră, dacă vedeți că e prea legată, puteți să mai adăugați puțin ulei. Deci aici, la orice produs, când faceți acasă, nu trebuie să vă fie frică și trebuie să veniți cu gustul, cu ce doriți dumneavoastră să faceți un produs. Pentru că fiecare își asezonează, dă gust la un produs după cum îi place, mai sărat, mai pipărat, fiecare om se adaptează la... diferit, ca fiecare om cu amprenta lui. Se adaptează. Cu gustul. Da. Și acum o să stropească puțin, îmi pare rău că nu v-am spus, da. Mi-am luat distanța de rigoare. Un blender mai nărăvaș, pentru că are niște degajări care ne mai face necazuri, dar aceasta este pasta care se face foarte repede și vă spun, pe o pâine prăjită, pe alături de altceva, alt produs, e foarte gustos. E pasta făcută. O să merg să o montez pe farfurie sub o anumită formă, care o să o alegem de aici, poate o să, v-am spus, de multe ori fac anumite produse care le... sau vreți un cerc azi? Ce vreți dumneavoastră? Să ne jucăm cu un cerc. Și ar trebui să-l lung puțin, dar nu am aici. Astăzi sunteți la dumneavoastră acasă și faceți ce vreți. Să trec să montez această pastă pe o farfurie care am pregătit-o pentru a adăuga legumele. De asta am spus câteva legume, un pic de pastă și ciupercile, deci cu puțină brânză, nu au ce să facă rău pentru organism și chiar dacă a trecut postul, să știți că niște legume la grătar, pe urmă putem să le asezonăm, să fie o garnitură alături de un produs care nu-l pomenesc acum, că e post. E post, așa este. Forma a fost în prealabil tapetată cu un pic de ulei pentru a putea își lua forma în momentul în care o ridică. Grătar, ca să întorc ciupercile, uitați, au prins, încep să se coacă, să schimbe culoarea, chiar și morcovul, o să le rotez puțin. Aici la ceapă ea se prinde puțin, așa, prinde forma de grill de acum. Sunt foarte sănătoase. Mai lipsesc cartofii, dacă puneați și 2-3 felii de cartofi, era super. Cartofii îi prezentăm sub altă formă, cum a fost acea rețetă, chiar mă gândeam, acea rețetă care a fost cartoful acela copt în cuptor și apoi cu ou, cu brânză, să-l prezinți cu margarină și cu brânză, totul se poate face. Și acum o să adaug la ciuperci puțină brânză, în această cavitate micuță a ei, să-i punem puțină brânză. Așa, la fiecare ciupercuță. Acest produs puteți să-l faceți acasă combinând cu margarină, cu brânză,
cu unt chiar altădată și o să aveți un produs foarte bun. Așa. Punem la toate un pic de brânză. Și imediat o să fie gata și o să le montăm pe farfurie și vă spun, pentru o masă sau un început de masă, de fapt venim și cu desertul, e ceva plăcut. Și fiecare, dacă vrea, poate să mai mărească cantitatea de ciupercă sau cum îi place, roșie, ceapă, ardei, ca să-i fie plăcut. Văd că nu ați îmbârtit ardei. Ardei i-am atins puțin numai, dar pe ascuns, să nu observați dumneavoastră. Ei se fac mai Vă furișați? Nu au o suprafață plană ca o ceapă, știți? Și uitați, nici nu mă ascultă chiar unul. Așa. Ok. Să încercăm să vedem ce am făcut aici, dacă nu rugăm pe domnul Marian. E destul de bine. Am pus o cantitate mai micuță, cu o pâine prăjită alături. Acum o să scoatem legumele pe farfurie și alături de o pâine proaspătă, cum e chifla de la noi. Aia de mânca Marian mai devreme. Da, da. Așa. O să montăm acum roșiile. O să pun aici, că trebuie să mă mai ajut, sunt puțin mai moi roșiile și trebuie să mă ajut cu o paletă. Este o... E mai sensibilă, observați, și trebuie să mă ajut puțin să nu-i stric forma totuși. Observați? Și ea, dacă e puțin mai moale, o să luăm ceapa. Morcovul. Astea sunt legumele care le-am făcut eu, sunt al dente. Puteți să le lăsați mai mult pe grătar, să fie mai pătrunse, mai moi. Eu am zis că spectatorul nostru vrea să vadă rețeta, vine flămând de la serviciu și se grăbește. Zic să-i pun în față repede acest mic meniu. Și acum ciupercile, care sunt foarte gustoase în acest mod, putem să punem chiar și pe această ceapă și aici. O frigitare de la ochiul de alături. Și aici una, să zicem, nu, mai montăm una aici și o să strângem și ardeii, care doamna Gina a spus că nu-s prea întorci, dar sunt fain, deocamdată. O să-i montez aici în margine, e cam haotic aranjamentul, dar eu zic că prezintă destul de bine. În rest, aș putea să-i mai montez ceva pe lângă el, dar să-l vedeți așa, normal, curat. La așa varietate de culori, vă spun eu, dragi telespectatori, că îți vine pofta, chiar dacă nu este carne. Să știți că se poate mânca foarte bine doar cu legume. Da, și măslina, pasta de măslină e foarte gustoasă, are un pic de ulei. Dacă doriți, puteți să picurați puțin ulei de măsline sau ulei, cum doriți dumneavoastră, puțină sare, puțin piper, asezonat, v-am spus, după gustul dumneavoastră. Poftă bună! Poftă bună, dragi telespectatori, și vă asigur eu că după ce vom gusta ce e aici, vă spunem cu siguranță că este foarte bun, așa, dar veniți aici și mâncați.